Bună ziua, dragi prieteni! Claudiu sunt de la Handmade Bullwhips România și astăzi, într-o zi de vară, într-o perioadă de vacanțe, am hotărât să vă prezint două biciuri. Două biciuri care au modelul similar. În schimb, sunt făcute în două culori diferite și niște mici detalii diferențe la noduri. Ok, aici avem un 2,10 m, aici avem un 2,43 m. De aici încep să apar diferențele dintre ele, iar cea mai mare diferență este că acest bici are doar un strat intermediar. Acesta este clasicul bici cu două straturi intermediare, iar acesta are doar un strat intermediar. Spre surprinderea mea, ele au aceeași grosime, 21-22 de milimetri. Deși are un singur strat intermediar, la final au aceeași grosime, ceea ce înseamnă că sunt la fel de confortabile de ținut în mână. Acesta este sensibil mai ușor, dar comparația nu e corectă pentru că aici avem un 8 feet, ăsta e un 7 feet, diferența de 30 de centimetri se simte și ea. Ce mă interesează pe mine este să vedem dacă acest bici pocnește cel puțin la fel de bine ca acesta, pentru că teoria spune că un bici cu un singur strat intermediar este mai flexibil, este mai iute, bucla se formează mai aproape de mâner și atunci ar trebui să fie mai bun pentru acrobații, pentru joaca cu el. Nu o să pot să vă arăt lucrul ăsta pentru că sunt teribil la a pocni biciurile, dar vreau să văd că pocnește și dacă pocnește, atunci pentru mine rezultatul este obținut. O să încep cu cel de 7 picioare. Și acum o să-l încercăm pe cel de 8 picioare, care e lungimea mea preferată. Vedeți, el e proaspăt parafinat, ambele sunt proaspăt parafinate, bucla pleacă puțin mai greu. Aici bucla pleacă puțin mai repede. Ca o primă concluzie, pot să vă spun că sunt foarte încântat de el. E mai ușurel, e mai flexibil, dacă vreți, e mai maleabil și pocnește foarte bine. Și marea surpriză este că, iar marea diferență este că acest bici, având doar un singur strat intermediar, se reglează mai repede și dacă se reglează mai repede, atunci și prețul lui este puțin mai mic decât la un bici cu două straturi intermediare. Pentru că îmi place cum merg, mai fac o probă o dată să vedem, să auzim sunetul. Sper că se aude bine, am pus un microfon de data asta că mi-era teamă de vânt. Mai fac o singură probă și dacă cineva e interesat de unul dintre aceste biciuri, aveți datele mele de contact, ne putem auzi cu mare drag. 2,10 m. Foarte bine. Îmi place foarte mult cum merge. Și acum 2,40 m, lungimea mea preferată. La fel de bine. Așadar, avem două biciuri. Culorile sunt chestie de gust. Dacă cuiva îi plac, vă stau la dispoziție.